Stai, și înainte să înceapă videoclipul, nu uita că nu este sponsorizat de nimeni și am vrut să fac doar un videoclip cel mai ieftin volan de pe OLX. Ciao! Alo, bună ziua! Hello, da. Mai este valabil anunțul de pe OLX cu volanul și pedalele? Da, mai este. Da, Și sunteți în stare, nu știu, este în stare bună? Aveți găleturi sau ceva? nu are, l-am folosit doar de două, trei ori. Și la ce l-ați folosit? La calculator. Da. Și ultimul preț, așa, cam care ar fi? 200. Da, haideți că mai vorbim. Vă trimit datele și îl puneți pe curier dacă e, pe fan curier. Da, bine. Bine, la revedere. Bine, la revedere. Ok, băieți, și am și sunat și, da, în câteva zile o să pornesc din nou filmarea și o să, cred că o să vină volanul în câteva zile și ceau. Salutare, fraților, și bine v-am regăsit după 4 zile de când am început acest vlog. Din câte vedeți, ne-a ajuns și nouă pachetul, adică coletul cu volanul și haideți să-l desfacem aici cu voi. Din câte vedeți, este destul de mare, sperăm că e și ceva în el. Și da. Dacă vă interesează, a costat 200 de lei, dar din câte știți, am la mâna a doua pentru test, nu pe am spus. Nu uitați să pușiți butonul de like acolo. Acolo dați undeva la 250 de lei pe acolo, pe cu transport. Băi, și s-a desfăcut. Minutul nostru butterfly. Wow! Și mai are ceva aici. Asta. Oh, și este aici. Până mai jos și scoatem fiecare în parte. Ok. Scoatem prima dată astea. Acesta este... Sunt pedalele, de fapt. Am pus pe aici o pungă. Cum puteți vedeți, astea sunt pedalele. Astea le desfacem și pe ele. Bă, vine destul de împachetate pentru prețul lor. Bine, și de pe OLX. Dar da. Au și acțibil de aici. Mi-a zis băiatul că l-a folosit doar de 2-3 ori. Da? Asta este prima calculatoare. Nu cred că să-l folosesc pentru că nu am ce să-l folosesc, gen la calculator am și da. Vedeți cum se aude? Hai. Să-l punem aici jos. Și trecem și la partea mai mișto, așa să zicem volan, care 180 de grade, din câte știu, 160, dar da. Am pachetat bine băiatul.
buchezi din câte vedeți, avem aici briceagul. Și acesta e și volanul. Da. Cam acesta a fost videoclipul nostru. Nu uitați să apăsați butonul de like. Cu voi a fost Buchet. Ciao!